Și salutare tuturor! Eu astăzi vreau să vă arăt mini-colecția mea de petarde pe anul 2023-2024, așa că hai să începem. Acesta este coletul, l-am desfăcut pentru a nu mă complica și haideți să începem. Bun, și avem odată un pachet de FS3 de anul, unde scrie? 2022 de la Fire Show, din câte se poate vedea. Și acolo scrie că sunt 1,5 grame pe bucată. Mai departe, avem aici un pachet de Corsar cu un foc tare, 100 de bucăți. Haideți să desfacem și pachetul, pentru că cine știe ce se poate afla în cine știe, bravo lui, dar hai să vedem și noi. Da? Deci 100 de bucăți. Categoria P1, la fel ca astea, deci toate produsele sunt legale. Așa că totul este ok. Mai departe, un set de... Stați că e greu cu telefonul ăsta. Dum Bum Mini de la Classic, categoria P1, din câte se poate vedea. Din câte știu, sunt de 2021. Da? Sunt produse în 2021, iar astea sunt produse de... Să vedem. Stați că mă uit și mai după care vă arăt. De 2022. După care un set de Dum Bum 120 de decibeli Scratch Head, adică sunt cu catran, categoria P1, deci tot ce am sunt legale, că v-am mai zis. Așa arată. Da? Foarte bine, foarte frumos. Simply the best. Acum, nu știu câte grame au, că nu am citit. Dar știu un singur lucru, că sunt făcute pe anul 2021. Deci sunt destul de vechiuțe. Unele. Și ultimul produs din această mini-colecție este Corsar cu 3 focuri de la Fire Show. Dum Bum 120 de decibeli Classic. Dum Bum Mini Classic. Ăsta FS3 original Fire Show. Corsar cu un foc tare Fire Show. Și Corsar cu 3 focuri Fire Show. Hai să desfacem cutia. Sunt petarde cu 3 focuri. Normale. Bun. Și acestea fiind spuse, am încheiat și acest videoclip. Așa că peste cam 2-3 săptămâni voi mai face încă un videoclip. După ce îmi strâng toți banii. Mai dau încă o comandă de pe, dacă se vede aici, Artificii Shop. Nu sunt sponsorizat, dar vă recomand pentru că băieții chiar sunt foarte de treabă. Așa că ne vedem pe data viitoare. Eu am fost DMVP. Salut!